Am pornit invertorul, am dat drumul acum, am făcut toate legăturile acum, cum se vede, două stringuri, care vine aici pe siguranțele astea, de 16 amperi, fiind una are 8 panei, 8 ori 5, 400, 4 kW, și ăsta la altul are 7 panei, 7 ori 5, 3500. Și are în total 7 kW jumate. Din coace intră în casă, prima siguranță îmi intră în invertor, a doua mesă din invertor, prima ieșire, a doua ieșire, aici care îmi intră pe lumină și aici îmi intră pe baterie. Aici mai avem un MPT care încarcă în baterie și acolo avem siguranțele de la baterie, iar din coace avem siguranța care intră de 125 de la baterie. Așa este, nu, până se cădește. Bun, și așa vine. Deci totul ok, deocamdată. Acum o să facem și setările mai acușa, să vedem ce setări trebuie făcute.